Salve dudes și bine ați venit la un nou clip pe canal. Fraților, astăzi am un upgrade foarte mișto pentru că avem un nou produs pe studio pe care vreau să vi-l arăt. Dar vreau să vă arăt chestia asta și anume, am aici un trepied de la Neewer. Am foarte multe produse de la Neewer, avem și lumina cu care eu mă iluminez în momentul de față, este un panel light LED, tot de la Neewer. Și trepiedul ăsta mi-a servit atât de bine. În ăștia 8 ani de zile de când îl am, ăsta a trecut prin toate. Nisip, apă, apă de mare care este sărată de asemenea. A făcut peste 100 de ședințe de imobiliere, nunți, botezuri, tot felul de evenimente. L-am folosit chiar și la ultimul pentru că îmi pun second cam-ul pe el și trage de la distanță. Deci nu vă pot spune cât de mulțumit am fost de el și, bineînțeles, în continuare, it's going strong. Acum, hai să vedem ce avem în cutie și vreau să știți că l-am probat, l-am testat, vreau să văd dacă se ridică la nivelul așteptărilor mele și dacă depășește ștafeta pusă de celălalt model, ăla antic. În primul rând, vine în această gentuță, avem aici strap coardă mare și de asemenea strap mic, pe ăsta îl folosesc eu de obicei. Și înăuntru avem minunăția de Neewer LT38. Ia să vedem, mai avem ceva pe aici. Avem, se pare, un buzunar interior și de aici o husă. Avem aici manualul și 3 imbusuri cu care probabil ajustăm chestii dacă este nevoie. Avem aici o construcție din carbon și picioarele nu sunt complet rotunde, au o formă foarte interesantă și asta pentru a face cât mai compact trepiedul. Pentru că da, ăsta este un trepied în mare parte de travel, dar bineînțeles poate fi folosit la orice altceva, dar el este marketat pe partea de travel, pe partea de călătorii. Pentru că are 1,4 kg, suportă până la 10 kg, vine cu un ball head sau bilă măricică și asta înseamnă că avem stabilitate frumoasă, avem acolo grip când îl strângem și îl punem în diferite poziții, bineînțeles 360. Mai avem de asemenea și axa asta care este marcată pentru panorame, așa că putem să facem și treaba asta. Avem knoburi, adică manetuțe mari, deci putem să-l folosim și în situații de zăpadă în care avem mănuși, ele se pot manevra foarte ușor. Un exemplu este mânerul de aici care acționează acest ballhead, bila, da? E un mâner foarte mare, deci cu mănuși n-ai niciun fel de problemă și doar ai dat de el, mă rog, ai ajustat cum se face de obicei. Dacă poziția nu este cea pe care o vreau, atunci pot trage și modifica. Tipul ăsta de knob, dacă vrei, sau șurub, da? Ajustabil, îl mai am de asemenea la unele gimbaluri. Și întotdeauna mi-a plăcut pentru că nu vrei, adică de obicei stă așa puțintel, știi? Poți să te atingi nasol de el, dar așa poți să-l ascunzi fix pe interior și l-ai făcut flash cu corpul trepiedului. Forma picioarelor mi se pare foarte interesantă, nu sunt rotunde precum coloana principală, au așa multe laturi, unele mici, unele mari, arată foarte, foarte bine. De asemenea, vine cu o înălțime atunci când este strâns, împachetat de 47 de centimetri și se ridică maxim la 155 de centimetri. Și că tot vorbim de dimensiuni, vreau să vă arăt cât de aproape de sol se poate face fără să îl inversez. Ei bine, în primul rând o să desfac picioarele și ele se desfac în 3 poziții, iar ultima poziție, o să vedeți într-o secundică, este ceva de speriat. Deci, cam așa. După care trebuie să scoatem coloana principală și pentru asta va trebui să deșurubăm aici cârligul pe care noi îl folosim să punem ceva greutate sau de obicei backpack-ul atunci când suntem pe travel. Doar de 3 sau 4 ore am dat de el și s-a deșurubat, după care coloana centrală iese foarte, foarte ușor și acum trepiedul este foarte aproape de sol. Avem aici coloana principală care se deșurubează, se împarte practic în două, înșurubarea durează un pic ceva aici, pentru că trebuie să fie sigură această coloană. Și acum avem bila plus noua coloană mai micuță pe care o voi pune aici până jos, am strâns, iar camera va veni deasupra. Deci cam așa merge, foarte, foarte aproape de sol. Este de fapt cel mai aproape de sol trepied pe care l-am folosit până acum, fără să inversez camera.
Treaba asta este foarte utilă atunci când vreau să iau, bineînțeles, unghiurile alea de jos, dar în mare parte, dacă am plante pe jos, eu așa îl folosesc. Dacă am ceva tufiș sau plante mai micuțe, ați văzut cât de repede merge transformat în poziția asta și așa pot să am un foreground, spre exemplu, să-l bag pe lângă floricele, știi, să le am puțin în cadru acolo. Aici, în partea de sus, avem câteva lucruri interesante. În primul rând, avem cuplajul, avem o placă de tipul Arca Swiss. O știm cu toții, este foarte versatilă. De asemenea, este compatibilă și cu placa de la Peak Design. Și mai avem ceva aici. Dacă voi scoate placa de aici, putem să vedem, da, avem aici bula de nivel. Așa că dacă intenționezi să-l folosești în imobiliare, spre exemplu, asta o să ajute foarte mult. Și încă o chestie foarte tare, pe partea asta avem un cupleu de 1x4 în care noi putem băga orice accesoriu, precum o lumină, precum un microfon, un Magic Arm ca să țină o baterie externă, spre exemplu. Și atunci când eu voi muta, practic, ballhead-ul, se va muta și accesoriul ăsta. Deci ceva ce avem de obicei legat la cameră. Dar cupleurile nu se termină aici, pentru că pe lateral mai avem încă câteva. Avem încă unul în partea asta și mai avem încă unul în partea cealaltă, aici, care de asemenea au și opritoare. Așa că poți accesoriza foarte mult acest trepied. Eu chiar am făcut un test, am pus un Osmo Pocket 3 pe lateral pentru un unghi mai larg și de asemenea am pus și o baterie externă pentru a da la cameră, dar bineînțeles pot să dau cablu și la Osmo Pocket 3. Așa că merg ambele. Magic Arm, toate cele poți să-l tunezi după nevoi. Acum dacă mergem mai în jos, la picioare, aici avem 5 segmente cu clemă, bineînțeles, și cu o singură mișcare putem să le desfacem foarte, foarte ușor. Clemele sunt foarte mari, după cum bine se vede, sunt cât un deget mic, se pare, și întoarse la capete ca să nu-ți prinzi pielea, degetele și așa mai departe. El în sine, ca și construcție, este foarte robust. Asta e ceva ce am observat. N-am niciun alt trepied care să se apropie de cât de robust este ăsta. Când pun camera pe el, se simte că, bă, ești foarte în siguranță aici. Nu există de asemenea niciun fel de joc la încheieturi. Asta e o chestie foarte importantă la trepiezi, pentru că de asta îți sunt și incluse acele chei imbus. Dar modelul ăsta, cel puțin, pe care l-am eu aici, a venit fără niciun fel de joc sau ceva necesar de ajustare, dar dacă sunt cazuri, poate cu timpul, unde poate se mai slăbește pe aici pe acolo, există aceste chei imbus pe care le-au inclus în pachet și pe ele le putem folosi aici și de asemenea la picioare, ca să putem să le mai strângem un pic. V-am spus, nu este cazul aici. Mai pe scurt, este un trepied robust. Este ușor, este compact, cât poate să fie compact, dar bineînțeles și sigur, pentru că acolo e un pic de skepsis. Ce este mic, de obicei tinde să fie și flimsy. Așa că vrei o combinație, vrei și compact și ușor, 1,4 kg apropo, dar vrei totodată și sturdy, vrei să fie și sigur, să ai echipamentul de mii de euro pus deasupra și să nu ai probleme la vânt sau mai știu eu ce, orice trepidație, vibrație și așa mai departe, să știi că nu ai probleme cu chestia asta. Acolo mi se pare că vine un picuț rețeta aia, știi, gen, ok, lăsăm un pic din partea de compact, dar vrem mai mult robust și așa mai departe, știi? Și mi se pare că ăsta vine cu o combinație între ele foarte echilibrată. Ca și preț, acest trepied vine undeva pe la un 300 de euro. Zic undeva pentru că l-am găsit pe Amazon la 330 de euro, dar cu cuponul integrat de 70 de euro vine la 260 de euro. Deci de multe ori sunt sale-uri, sunt reduceri și îl poți prinde foarte bine. Și pentru că am văzut comentariile la celălalt clip cu celălalt trepied, vreau să vă înștiințez că de obicei tipul ăsta de trepied de fibră de carbon și de asemenea compact, rezistent, da, care suportă și kilograme ca lumea și pe care poți să spui în siguranță echipamentul, dar totodată să nu te rupă nici la greutate, da? 1,4 kg doar. Ăsta este prețul în general, nu este un preț mare. Dacă ne luăm, spre exemplu, după celălalt trepied de la Peak Design care costă 600 de euro, de multe ori 600 plus euro, ăsta costă mai puțin din jumătatea ăluia, iar ăsta nu doar că face mai multe, dar este și mai robust decât ăla. Este celebrul trepied de la Peak Design de 600 plus euro. Așa că nu este doar un trepied, este un trepied din fibră de carbon. Este un trepied cu chestii noi, cu cupleuri și așa mai departe. De cele mai multe ori, cât dăm, atât primim. Iar aici avem un trepied care își merită cu adevărat prețul. Am pus un link în descriere dacă vreți să vedeți mai multe detalii despre acest trepied Neewer LT38 și de asemenea linkuri către Amazon. Deși prețul este bun, la reducere ar fi și mai bun.
Până data viitoare, v-am salutat! Pa, pa!